Ele mai cele mai multe jocuri din România la cele mai mici prețuri. Apasă link-ul din descriere și du-te acolo și vezi ce joc îți place. Niciodată să nu deschizi un lucky block de Halloween în Minecraft. Băie și fete, numele meu este Marius Iancu și bine ați venit la un nou episod din seria mea de mituri creepy. Mai exact, fraților, astăzi vom face un episod special de Halloween unde vom deschide niște lucky blocuri speciale. Mai exact, am instalat un mod care se numește Scary Lucky Blocks și ci că aceste lucky blocuri nu trebuie să fie niciodată deschise în perioada Halloween-ului. După cum puteți vedea, așa arată, fraților, adică păi se vede pe ele că sunt speciale de Halloween, bă, adică sunt niște dovleci care arată ca niște lucky blocuri. Ei bine, și fiți atenți că modul acesta adaugă foarte multe chestii mișto. Pe lângă vreo 5-6 mob noi, aceste lucky blocuri, bro, adaugă undeva la 90 de dropuri. Adică am, da, deci poate să-mi pice 90 de chestii diferite din ele și urmează să vedem care-i treaba. În chestul ăsta avem mult mai multe, vedeți că avem o tonă aici, putem să le punem peste tot. Și fiți atenți că dacă dau una, uiteți-vă, tremură, știi ce zic? Gen, cred că trebuie să dau de mai multe ori ca să vedem dacă se deschide sau nu. Ei bine, băieți și fete, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați la acest canal dacă mai vreți să facem episoade de genul. Hai să nu mai pierdem timpul și să-i dăm drumul. Și fiți atenți, fraților, pe lângă chestia asta, la finalul episodului, acest mod, pe lângă lucky block-uri, deci modul ăsta adaugă două chestii. În primul rând, lucky block-urile și drop-urile lucky block-urilor și pe lângă chestia asta mai adaugă și niște villageuri speciale de Halloween. Da, ați auzit foarte bine. Mai exact, dacă mergi pe hartă, odată la câteva mii de blocuri, poți să găsești un village de genul care are foarte multe chestii interesante. Însă asta o să vă arăt la final, să vedeți care e treaba cu ele. Însă, păi, e ceva super mișto, e și un cimitir pe acolo, e ceva super creepy. Ok, hai să nu mai pierdem timpul și să-i dăm drumul. Deci, fraților, dacă o să observ că... cum îi zice, lucky block-urile astea îmi pun foarte multă dificultate și practic apar mob de ăștia care vor să mă omoare, o să-mi dau game mode creative și o să-mi iau o armură ca să mă bag cu ei. Însă hai să vedem care e treaba. Let's go. Prima dată lucky block-ul ăsta. Hai. Oh my god. Ok, bun. Deci mi-a dat un gas prima dată. Bun. Deci ok, bun. Deci ceva. O să fac asta chiar acum. Deci chiar acum o să fac chestia asta și o să iau o sabie de asta și o să mă duc să bat gastul. Ok. Bun, fraților. Deci băi, nu știu cum nu m-am gândit până acum să-mi iau o armură, având în vedere că urmează să deschid niște lucky block-uri scary. Nu a fost prea inteligent din partea mea, însă uite, o să-mi iau chiar așa, fiți atenți, deci mi-au așa, pe lângă asta mi-au niște stăgeți de-astea cu instant damage 2 și mi-au și niște golden apple enchantate. Ok, deci acum eu zic că suntem 100% pregătiți, am început eu prost și nu am fost pregătiți, fraților, însă eu zic că acum suntem 100% pregătiți. Hai să vedem care-i treaba, băgăm și un golden apple și să-i dăm drumul cu următorul lucky block, let's go. Hai să spargem, hopa. Ok. Bun, nu s-a întâmplat nimic. Oh my god, no. Oh shit, ok, bun. Hai că gen chestia asta o știu de la lucky block-urile trecute. Trebuie să-mi dau și un pickaxe. Bun, deci momentan am văzut 3 drop-uri și în total aceste lucky block-uri au 90. Hai să mai punem prostii de-astea pe aici ca să vedem care-i treaba. Băi, s-a teleportat lucky block-ul sau ce s-a întâmplat? Ok, hai să spargem și ăsta. Oh my god, ok! Ok, how did creepy și mă bag cu ăștia. Mamă, băi, dar voi vedeți textul ăla din stânga. Mamă, și vin ăștia, pillagerii Johnny pe mine. Ok, hai că au fost morți. Bă, dar efectul ăla de... Bă, efectul ăsta nu mi se duce, bro? Băi, ăla nu se duce... ok, acum se duce, am înțeles. Bun, bă, e clar, adică, băi, eu cred că dacă sunt lucky block-uri, bro, adică până acum am avut numai lucky block-uri ghinioniste, băi, dacă sunt lucky block-uri, nu trebuie să fie și norocoase? Adică, înțeleg că sunt scary lucky block-uri și că a trebuit totul să fie scary, dar atunci de ce mai sunt lucky block-uri? Că trebuie să ai noroc, bro, pe bune, și chestiile bune unde sunt? Hai să vedem. Ah, ok, bun. Mi-a dat un topor de diamond. Bănesc că asta e chestia bună, cu atât am aleg, ok. Uite, mi-a dat niște blocuri de emerald, nice. Ok, mi-a dat invisible spiders. What, cum adică invisible spiders? Că nu sunt invizibili. Ăsta aici. Nu, adică nu mai sunt mai mulți, ok. Spargem aici cobblestone. Un wither, what? Frate, ce? Băi, cum să-mi dea menu un wither? Ok, băi, sunt curios de chestiile noi. Ha, mă, sparge-te odată să te bat.
Sunt curios, frate. Băi, deci nu vine să cred cum trag. Sunt curios de chestiile noi, pentru că, din câte am înțeles, s-au adăugat undeva la... Mamă, mor mă, fraierul, odată. Mori. Ok, fraților, fiți atenți, o să fac o schemă. O să dau kill, fiți atenți. Kill entity, așa. Și o să murim toți. Practic o să mor și eu, însă eu o să mă respawnez, spre deosebire de Wither-ul ăsta. Ok, hai să mergem mai departe și să vedem care-i treaba. Băi, vreau să-mi pice niște mobi de-aia special. Ce zic? Fiți atenți, o să fac o coloană de 1, 2, 3, 4, 5 de-astea. După facem și de mai multe. Însă vreau să-mi pice un mob de la special. Hai să vedem. Ok, mi-a dat niște cărți. Knockback 2, Sharnes 5, Fire Aspect 2. Holy shit, bro. Holy shit, ia stai, wait a second. Mamă, deci bă, ar fi tare să facem un challenge de ăla, cum îi zice, Sharnes 5, Fire Aspect. Ok, mi-am pus Fire Aspect pe sabie. Ar fi tare să facem un challenge de la Lucky Block Race cu cineva, cu Lucky Block-urile astea nebune de Halloween. Ok, hai să vedem. Pet Bunny, fraților, ăsta are ochii roșii și are sânge pe acolo. Ăsta nu cred că e un... Cred că, bro, cred că ăsta e un mob special. Murmu. Ești până la urmă un iepuraș. Ok, ciudat. Mergem mai departe. Hamă. Opa, ce-s astea? Mi-a dat un arc. Mamă, ce arc mișto! Și Pet Street 15. Ce-s astea, bro? Mamă, ce arc mișto mi-a dat, fraților. Ok, și Pet Street ce înseamnă? A, cred că, având în vedere că nu pot să le pun pe jos, bănuiesc că... Mamă, ia. One shot, efectiv one shot toată lumea. Bănuiesc că astea sunt niște chestii de-alea de le mănânci. Știi ce zic? Eu filmez asta. Ok, bun. M-am fost sigur că trebuia să mă asigur că filmez. Sunteți one shot toți? Ia. Și tu ești one shot. Toată lumea este one shot cu acest arc nebun. Ok, hai să deschidem mai departe, frățiu, să vedem ce ne pică. Un cap de dragon. Ok. O armură de gold, ok. Hai să punem acum 10 de-astea. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hai să zicem că 10, bun. Prima. Oh my god! Ok, ok, fraților, Mutant Party. Băi, ce sunt ăștia? Băi, ok, a venit Frankenstein pe mine. Hai că am găsit și mobii noi. Am găsit și o parte din mobii noi. Deci, băi, efectiv, deci Lucky Block-ul ăsta a spawnat o petrecere de mutanți. Adică acum toți băieții ăștia o să vină pe mine și o să vrea să mă moare. Stați băi acolo la locul vostru, bro. Stați acolo la locul vostru. Ok, hai că băi, e bine că sunt pot să fie bătuți. Asta e destul de ok. I-am bătut, nu mi-a dat nimic interesant. Hai să vedem mai departe. Să dăm zi aici, hai să vedem mai departe ce ne pică. Ok, iară spiders de ăștia. Așa, sunt curios, bro. Sunt curios de cele mai nebune, din câte am înțeles. Există și un clown. Hopa, ce asta? Pet Cat. Ok, asta iar e ceva nou. Dacă îi dau una, moare, ok. Opa, mamă, ce sabie. Oh, shit, boys, ce sabie. Are 10 attack damage, ok. O să iau pe asta. Dar nu o să spargă la keyblock-urile cu ea. Oh my god, ok. Mi-a dat prostia asta, hai să mă duc undeva ca să nu pic. Bun, mamă, băi, deci mi se pare super interesant, însă abia aștept să mergem în village ca să vă prezint situația, știi ce zic? Ok, hai. Iron Shovel, Poisonous Tooth. Băi, ia uite, băi! Efectiv, sunt bomboane otrăvite, ia. Ia să vedem. Sunt bomboane otrăvite. Dar eu de ce nu? Asta e difficulty normal. Ha, mă, frate, dă-mi... să-mi scadă HP-ul, bro. De ce nu-mi scade HP-ul, man? Că vreau să bag și eu un de-asta, oprește ploaia. Ok, hai să mai spargem și ultimul. Care este iară din nou un ghast. Ha, mă, ghastule, că ești mort, ești ca și mort. Ah, că n-ai furbal. Băi, ce faci ăsta, mă? Mori și tu. Toată lumea moare. Bun, fraților, păi fiți atenți. O să mai facem încă un rând de Lucky Block-uri și după vom încerca să mergem în village și vom deschide Lucky Block-uri și acolo. Dar prima dată să vă prinzi village-ul nebun, știi ce zic? Hai, punem tot rândul ăsta de Lucky Block-uri. Hai să vedem ce ne pică aici. Let's go. Ok, iar un ghast care e ca și mort. Am ghastule, așa. Hai să le spargem cu arcul. Putem? A, mamă, bro! Bro, de ce mi-am luat așa de mult damage? De ce mi-am luat așa de mult damage? Jos, ok. Ha, bro. Hopa. Ok, hai să luăm ăștia. Hai să vedem.
Bă, de... Mamă, iară mutant party. Ia să vezi ce le fac ăștia cu sabia asta. Ok, fraților, le-am dat tot rău de damage cu sabia. Acum trebuie să-i bat pe toți să-i anihilez. Jos, jos, mă, fraierilor. Așa, hai să vedem mai departe. Da, deci nu merge să dai cu aia. Ok, dăm așa, lapis lazuli. Iar ăsta, dar nu o să-mi iau damage pentru că am feather falling. Fiți atenți. Nu o să-mi iau damage că am feather falling pe botoșii noi. După cum v-am zis, foarte puțin damage. Super OP Sword. Unde e? Băi, trolează? A zis Super OP Sword, dar nu, nu-i nimica. Ăștia mi-au dat slowness și crede că o să mă bată... Că o să mă bată zombie ăștia. Hai să spargem și ultimele prostii. Hai să spargem și gastul. Spargem și asta. Și asta. Poțiuni. Opa, opa, ok. Ăsta, Kiki, era un mob nou. Ok, și am spart și aia. Bun, fraților, păi fiți atenți. O să, având în vedere că na, sunt 90 de dropuri diferite și avem mai mulți mobi, o să mergem acum, o să vă prezint village-ul și după o să spawnez eu mobii ăștia creepy manual. Știi că dacă stau să-mi pice mie la Lucky Block, nu mai fac nimic, așa zic, fraților, și nu fac nicio combinație. Deci uitați-vă, fraților, cum arată village-ul ăsta. E efectiv gigantic. Deci intri aici prima dată și na, sunt aici mai multe morminte, sunt mai multe clădiri. Da, astea, bănesc că astea tot morminte sunt, nu? Dar sunt așa cât de mai ciudate. Ia uite, hopa, e ceva acolo, bro. N-am un pickaxe. Dă-mi pickaxe-ul, ia. Ok, aici nu-i nimica. Deci sunt anumite morminte, ok. Creepy, spooky. Bun, și asta e prima clădire ciudată pe care o văd. Bun, deci sunt mai multe de astea, dar bănesc că n-ai aceeași chestie în toate. Ok, ok, aici este un loc plin de mobi, unde se bat mobii. Că vedeți că e Rotten Flesh peste tot. Mamă, deci asta e un fel de... Mamă, mori. Mori, fraiere, așa. Asta e un fel de biserică. Unde se adună sau care-i treaba? În fine, arată cool. Arată cool, dar na, e ciudat. Hai să mergem mai departe. Deci asta este prima construcție. Avem mult mai multe în față. Ok. Acolo avem și un camp de ăsta unde te spawnează și îți dă anumite gen... Ăsta, campul ăsta, e special pentru satul ăsta, știi? Pentru modul acesta. Vedeți, fraților, gen, aici te spawnează. Vedeți? Uite. Uite, există și un clown în mod gen... Ăsta nu-l găsești în fiecare village, doar aici. Și acolo avem și un circ, ok. Hai să ne mai plimbăm pe aici să vedem. Iar chestia asta bănuiesc că... Na, aici stau oamenii? Sau care-i treaba, bro? Bănuiesc că aici stau oamenii. Ok, mori. Bun, ia să dăm și time set midnight. Să fie noapte. Ok, bă, da, aici este un loc unde stau oamenii. Nimica special, după cum puteți vedea. Iar o sală, deci da, e un loc unde stau oamenii. Știi ce zic, gen? Un fel de, na, loc unde stai. Nu-i mare chestie. Hai să mergem mai departe, let's go. Deci pe partea asta se termină. Așa, uite, mai e acolo ceva. Opa, frățul, e o casă. Stați puțin, boys, că era să uităm o casă abandonată acolo. Oh my god. Ok, sper să nu fie prea creepy. Băi, ce e asta? Băi, ce e asta? Asta e un village normal? Ah, boys, băi, asta e un village normal de sprus. Mamă, ce prost sunt, în fine. În fine, hai să mergem mai departe. O să-mi dau game mode creative ca să ne mișcăm mai repede. Let's go, ia uite. Ok, asta e ciudat. Bun, hai să vedem. Deci, uitați-vă la roata asta. Mi se pare insane rău de tot această roată. E o roată de aia unde poți să te dai ca la carnaval și ca la toate chestiile astea. Mi se pare super, super mișto. Ok, aici avem iară niște locuri de astea pentru oameni. Avem carnavalul, bro, aici. Circul, de fapt. Avem circul. Ok, hai să intrăm înăuntru. Mamă, bro, ce sunt astea, bă, voi vedeți? Ok, deci arată super, super suspect. Toate chestiile astea puse aici intenționat, știi ce zic? Bravo, Marius, că știi să faci parkour. Ah, și pe lângă asta mai sunt anumite circuri de-astea mini, corturi de-astea colorate, cum e la circ, ok. Hopa, am auzit ceva aici. Ah, da, sunt mobi. Ah, deci toate sunt la fel, au... Pumpkin, da, și toate prostiile. Și cred că ultima parte, fraților, a acestui village e aici, gen. Și ce zic, e în locul ăsta. Aici cred că stau oameni, gen, aici adorm oameni, aici sunt casele oamenilor. Nu? Gen, așa ar fi logic.
Da, cred că aici sunt casele oamenilor. Aici e village-ul pe bune, pe care îl găsești peste tot. Da, da, da. Uitați-vă, fraților, că aici oamenii își trăiesc viața și aici dorm. Lasă-mă, mă, fraiere, în pace. Mori odată. Ok. Hai să ne dăm un game mode creative să vedem dacă am făcut totul și după o să spawnăm acei mobi. Let's go. Deci, da, după cum puteți vedea, ok, mai e o fermă în spate. Mai e ceva de camping aici. Ok, a, ba nu. Asta e chestia de camping. A, și mai e... ok, atâta, nu? Deci sunt mai multe părți. E chestia aia. E asta. A, uite aici. A, ba nu. Gata. Bun, fraților. Deci ăsta este genul ăsta de sat gigantic pe care puteți să-l găsiți. Nu știu dacă îl găsiți pe tot așa gen sau îl găsiți pe bucăți. Adică odată găsiți-o de-aia, odată găsiți-o de-aia și zic, gen habar nu am. În fine, băi și fete, acum am ajuns la momentul pe care l-așteaptă toată lumea. Mai exact acei mobi super, super nebuni care au fost adăugați și pe care îi poți lua din lucky blocuri. Însă eu nu am noroc. Și ce zic, chiar dacă sunt lucky blocuri, norocul nu prea ține cu mine. Ia dacă băgăm un poison candy de asta, ce se întâmplă? A, îmi dă poison, a, wow, ok. Hai să vedem ce mob avem aici. Deci fiți atenți că sunt mai mulți, fraților. Avem o dată red slime. Mamă, deci stați să aruncați că avem mai multe. Giant Skeleton, Good Pumpkin, Halloween Rabbit, Mutant Zombie, asta cred că știm, Giant Creeper, Halloween Dog, Killer Clown, mamă, Halloween Cat și Killer Pumpkin. Bun. Deci ăștia sunt băieții. Haideți să-i spawnăm pe rând. Deci prima dată, hai să începem cu... Deci să dăm zi. Să începem cu red slime. Ok, este un slime roșu. Nimic foarte wow. Killer clown. Mamă, ăsta e Pennywise. Băi, uitați-vă la el, bro. Mamă, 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 ok. Ok, ăsta e Pennywise. Vreau să mă bag cu ei după. Good pumpkin. Ah, că e pumpkinul de la spawnat noi atunci. Schelete gigantic. Ah, e pur și simplu un schelete gigantic. Halloween rabbit. Pe ăsta l-am avut deja. Ia uitați-vă. Bă, uitați-vă ce joacă clownul ăla. O să mă bag cu el imediat, oricum. Ok, giant mutant zombie, giant creeper. Ia, mutant zombie. Ok, îl știm pe ăsta. Giant creeper, iar este un creeper gigantic. Nimica special. Așa. Și ultimii trei sunt Halloween dog. Pe ăsta nu l-am mai văzut până acum. Bă, ăsta e un hot dog. Ce tare. Are și costum. Halloween kid l-am văzut și killer pumpkin e ăla numai când variantă rea. Hai să încercăm să ne batem cu clovnul, fraților. Let's go. Hai, bă, clovnule. Vino aici, bă, fraiere. Ok. Mamă, stați. Ok, bun. Cred că e fraier ăla. Adică cred că dacă îi dau niște de-astea, a murit instant. Ok. Ăsta explodează mai tare sau ceva de genul? Explodează mai tare, băi? Explodează mai tare, fraților? Nu face absolut nimica. Aba, da! Bro, explodează. Însă explodează după ce mă moară pe mine. Bun, băieți și fete, cam tot cu acest episod. Dacă v-au scris la comentarii, astea au fost lucky blocurile de Halloween. Și eu zic că a fost ceva foarte, foarte interesant. Deci diseară ar trebui sau, deci sper că diseară, dacă nu mâine dimineață, dar 100% diseară va apărea noul episod din Minecraft Viața la Școală Special de Halloween. E bine, băieți și fete, eu am fost Marius Iancu, v-am pa pe toți și vă urez o zi minunată. Pa, pa!